Deci, actele stare civilă obținute online este așa posibilitate prin intermediul ghișeilor multimedia, prin intermediul terminalelor respective, pe care este logo-ul stare civilă. Deci aici persoana, identificându-se, solicită anumite acte. Până în prezent eliberăm două tipuri de acte: certificat privind starea civilă și aviz de schimbare sau neschimbare a numelui. Primește bonul respectiv și la expirarea termenului solicitat, prezentând actul de identitate și bonul, primește acest certificat la serviciul stare civilă sau la oficiile teritoriale. Să înțeleg că nu primește prin poștă, prin curier poștal, dar se prezintă personal pentru a-l ridica. Se prezintă personal pentru a-l ridica. Deci avem programarea online, deci programarea pentru obținerea duplicatelor în termen de 15-30 de zile este posibil de a o face online. Și ca perspectivă avem un proiect, dar deci este până ce ca perspectivă un proiect de a obține posibilitatea ridicării acestor certificate la oficiile consulare, la oficiile poștale, etc. Să înțeleg că cetățeanul nostru aflat în străinătate poate doar solicita acest document online. Solicita acest document ridicarea documentului este personal sau prin procură. Fizică.